Ora 9 dimineața, nu-i nimeni acum, doar noi și greierii, așa că e timpul să facem un duș. Bună dimineața, scuze, mulțumim! Am luat bocancii la Robert, mărimea 42. Altceva? Am dat acum informativ pe hartă, 40 de kilometri de aici, o oră, defileul Someșului Rece. Uite aici în stânga, am găsit-o pe hartă că s-ar putea opri. Pe Iasmina am lăsat-o jos că să trag un cadru, uitați aici cât e de fain. Imediat e ora 5 după masa și ne pregătim de cină, dar așa în stil mic dejun, cu roșii, castraveți, ardei, ceapă verde, ceva șuncă, cașcaval. Bună dimineața! Salutare, salutare, dragilor! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer. Direct din duș. Da, Robert. Și Iasmina. Suntem pe dealurile din Cluj și ne-am făcut improvizația asta, care tot încerc eu să fac de mult timp. Doar că nu am suficienți magneți, am doar 6 și dacă un pic bate vântul, e problematică treaba. Am ajuns aseară aici, plin de lume, să vizioneze frumos apusul care a fost acolo și n-am putut face duș. Ne cam mâncă pielea, cum ne-o prins și soarele, mi se dă jos pielea. Zic, vreau să fac un duș. Hai! Ora 9 dimineața, nu-i nimeni acum, doar noi și greierii, așa că e timpul să facem un duș și să mergem să-mi cumpăr bocanci de aici din Cluj. Da, am găsit la o doamnă, altă pereche. Ați văzut în episodul anterior, am căutat niște bocanci la un băiat aici în Cluj, dar au fost 41 și m-au strâns. Așa că am găsit 42 și mergem să-i testăm și pe ea. Și partea bună e că sunt noi nouți. La jumătate de preț. Exact. Hai, să ne spălăm. Hai. Aici am băgat termoplonjonul la 220, acolo la invertor. E un termoplonjon care consumă 470 de W. Am pornit cu apa de la 18 grade și momentan are deja 33-34. Asta deja e numai bună de duș. Ca să meargă mai repede procesul de încălzire și mișcare a apei, am spumantul lui Aspina de cappuccino și cu asta învârt apa. Am băut cafeluța cu aparatul de la Utin și Robert are cu cacaoa lui cu lapte și cereale. Copilul din el. Am adunat tot. Mergem până în Cluj să luăm bocancii lui Robert și după aia spre Munții Apuseni. Da, scuze, mulțumim! Am luat bocancii la Robert, mărimea 42. Altceva? E fain să mă revăd cu ei. Eu am mai purtat, cred că, nu știu, 2-3 ani am mai purtat o pereche din ăștia. Foarte fain, sunt foarte ușori. Bun. Ca preț 200 de lei, ca să vă imaginați, când Decathlon la prețul de achiziție noi erau 360. Și doamna acum ne-a spus că au fost cumpărați pentru tatăl dânsei, dar nu i-au fost buni pentru că dânsul avea 43. Și eu ieri am probat 41, dar aia nu, m-au strâns. Așa că avem boconci. Am făcut o oprire și la OMV. Am mai băgat 14 litri de 100 de lei.
că deja am pe bord 900 de kilometri făcuți. Am mai avut 3 linii și acum, având în vedere că ne băgăm totuși prin zonă mai muntoasă, am zis hai să mai fie ceva în rezervor. N-am vrut nici să umplu, să-l fac plin, să fie iar greu. Ăla de EcoFlow. Aha. Dubița de EcoFlow de Cluj. Da. Și am dat acum informativ pe hartă 40 de kilometri de aici, o oră defileul Someșului Rece. Să vedem ce o fi. Dacă undeva în zona de Măguri Răcătău, pe acolo. Trebuie să fie fain, sigurat. Vrem lângă apă, tot ne-am dorit să stăm undeva jos lângă apă. Sperăm să fie semnal, vedem. Da, mergem. Dacă găsim altceva mai fain, ne mai sucim pe drum. Avem până acolo 40 de kilometri. E ora 12, e un pic aglomerat pe aici. Cumpărături nu ne mai facem, că chiar facem niște frigărui mai târziu. Apă o să o luăm din pârâu, că am vreo 3 bidoane de 5 litri de apă de băut și de mâncat și așa, nu-i problemă. Dezvoltat Clujul ăsta, infrastructură serioasă pe aici. Am intrat deja de ceva timp aici pe vale, cum ar veni, nu pe cea finală, care e oarecum înfundată, ci pe drumul principal, așa pe direct. Și deja s-a schimbat atmosfera și tot e altfel, împădurit. Avem răcoare, zone din astea și umbrite și cu soare. Acum tot studiem semnalul, vedem dacă o să ne cadă sau nu. Asta acum e drumul 107N. Am intrat din Gilău, am făcut stânga și mai avem vreo 20 de kilometri până la punctul selectat. Din ce am văzut acolo pe hartă, e oarecum înfundat sau se mai poate trece pe drum neasfaltat încolo spre Beliș, cred că. De-aia vedem dacă ne aventurăm sau nu. Vedem și în funcție de semnal la telefon, dacă rămânem acolo jos la apă. În cazul în care nu este semnal, poate stăm o oră, două și după aia urcăm undeva, că avem tot felul de zone din astea înalte pe acolo, la 10, 15, 20 de kilometri poți urca pe dealuri. Da, ce frumos e pe aici. Noi ne-am mai plimbat pe aici prin 2020 cu motorul, cu Transalpul, s-au făcut test drive pe aici cu BMW-uri, cu un alta. Am trecut de intersecția unde în dreapta am fi avut urcarea spre Măguri Răcătău și de aici mai avem, acum de unde filmăm, încă 8 km până în capăt pe vale, acolo la defileul Someșului Rece. Iasmina are semnal pe Orange, eu pe Digi nu am, momentan. Ne mai zice Google Maps 3 km. Drumul s-a îngustat foarte tare. Am început să și vină niște curbe, urcări. Undeva urcăm destul de bine de tot. Aici e problemă fiind îngust că am mai prins mai înainte un camion. Și chiar am avut un loc de refugiu. Am avut noroc că i-am putut trage deoparte, că a venit destul de hotărât. Eu acum mă duc pe aici 40 la oră. El sigur a coborât peste 60. Și destul de aiurea. În rest e foarte faină zona. Eu pe Digi încă semnal nimic. Iasmina mai înainte avea vreo 3 linii. Ar fi fain dacă ar fi semnal un pic, măcar cât de cât. Ar fi fain să stăm aici o noapte. Între timp mi-a venit și mie semnalul. Mai avem 900 de metri până la punct și în dreapta noastră deja avem barajul de la Someșul Rece. Intrarea pe baraj e interzisă, nu ne oprim. Uite ce fain s-a format aici un lac. Momentan la mine se menține 4G full pe Digi. Și mai avem 600 de metri până la locația care am dat-o eu așa ochiometric. Nu știu la ce altitudine suntem, dar ni s-au înfundat urechile bine. Ați văzut ce noroc am avut iară cu mașina, că am avut loc de refugiu să mă trag. Wow. Da, am luat niște găuri.
Mai e 400 de metri. Să ajungem cu mașina întreagă până acolo. Scria la intrare pe vale că drumul a fost consolidat sau ceva de genul de Consiliul Județean Cluj. Dar a fost o porțiune făcut, că văd că în rest e plin de găuri. Dar uite aici în stânga, am găsit-o pe hartă că s-ar putea opri. Și 4G full semnal. Hai să vedem ce avem aici jos. Oi, mai și alții cu mașinile aici. Perfect, vai ce frumos e. Chiar e. Pe Iasmin am lăsat-o jos că să trag un cadru. Uitați aici cât e de fain. Era să se rănească, că o deschis ușa în pantă și s-o dus ușa de la greutate. Da, bun. Hai că oprim momentan aici și vedem mai târziu ce facem. Un interviu? Au, foarte fain aici. Stai că eu l-am pe ăsta la Da. Hai că vedem cum o să stăm. Mai avem aici ceva oameni care pescuiesc. Mergem după apă la Pârâu. Pârâu. Cât poate să fie de frumos aici. Acolo undeva, dacă vedeți, iasă apa cu debit, cu forță. Partea bună e că acum am vorbit aici cu un domn care e cu ceva asociație, grup din asta de pescari. Era fain și aici jos, doar că e gălăgie de la apă. Și ne-a spus că dacă continuăm în față, e drum asfaltat și putem ieși la Mărișel. Eu oricum v-am zis că aș fi testat drumul ăla, dar cred că, în opinia mea, am crezut că e neasfaltat, dar ci că e asfalt. Deci mâine acolo mergem. Ce curată e apa! Imediat e ora 5 după masa și ne pregătim de cină, dar așa în stil mic dejun, cu roșii, castraveți, ardei, ceapă verde, ceva șuncă, cașcaval Și croissant. și croasante, da, exact. S-a pornit vântul. La noapte minima de 5 arată. O fi interesant. Aici mai păstrez cașcaval și 2 felii de șuncă să ne facem într-o dimineață mic dejun cu ouă. Pe economie.
Acum un pic o trecut de ora 6. Soarele începe să dispară de pe vale. Acum cred că 10 minute aveam 21, ceva grade și deja 20, afară. Să fie răcoare, chiar frig aici. Bun, dragilor, încheiem ziua aici de la defileul Someșului Rece. Iar unde e foarte rece. Unde e rece. Chiar e rece. Și o fi rece la dimineață. Da, da. Cât? 5 grade arată, poate și mai puțin o fi. Da, bun. Știți ce aveți de făcut. Like, comment, subscribe. Sau devin o membru. Sau cumpără-mi o cafea. Buy me a coffee. Vă mulțumim. Ne vedem mâine. Seară faină. Ciao.